Anul 2025 pentru Zodia Berbec. Lipsa ta de concentrare te va determina în primele 20 de zile ale lunii ianuarie să faci multiple greșeli în lucrul cu documente, carduri sau conturi bancare. Totodată, aproape toată luna, refuzul tău de a comunica anumite chestiuni cuiva din jurul tău va produce mari necazuri acelei persoane. Dar plata pentru această faptă rea va veni cândva în viitor, pentru că totul se plătește. Punând în valoare capacitatea ta de a stabili relații armonioase, în luna februarie vei reuși să pleci într-un voiaj de plăcere sau să mergi la o mare petrecere. Și te vei simți extraordinar de bine unde vei merge. În a doua jumătate a lunii, deschiderea pe care o vei avea în fața unor noi idei îți va aduce un succes într-un sector de viață în care nu te așteptai să obții vreodată ceva. Cu toate acestea, datorită atitudinii tale de izolare în fața răutății celor din jurul tău, toată luna februarie te vei izola și de cei care te pot ajuta și astfel o sumă de bani sau un obiect de valoare pe care aveai tot dreptul să le dobândești nu vor mai intra în posesia ta. În prima jumătate a lunii martie, dorința ta de a induce în eroare intenționat pe cineva din jurul tău îți poate produce efecte negative în privința finanțelor pe care le puteai dobândi de la alte persoane. În a doua parte a lunii, înțelegerea greșită a realității îți va aduce numai dificultăți în activitatea profesională de la locul tău de muncă. Dincolo de asta, toată luna martie te vei bucura de conjuncturi favorabile de viață datorate karmei tale pozitive sau, altfel spus, faptelor tale bune din viețile anterioare. Atitudinea ta cam agresivă pe care o vei avea acasă aproape toată luna aprilie va înrăutăți bunele relații pe care le aveai cu membrii familiei. În același timp, toată luna, dar în special în prima săptămână, datorită unor greșeli pe care le vei face, te vei confrunta cu o problemă de sănătate. Chiar și așa, toată luna te vei bucura de suport și considerație de la aproape toată lumea datorită comportamentului tău simpatic pe care îl vei avea cu cei din jurul tău. Totodată, atitudinea ta plină de căldură pe care o vei avea în ultima jumătate a lunii aprilie îl va face pe partenerul tău să se apropie și mai mult de tine. Iar buna înțelegere din relație va fi vizibilă pentru toată lumea. Predispozițiile pentru neînțelegeri care te vor domina în prima săptămână a lunii mai te vor aduce în situația de a face un rău inutil cuiva din jurul tău, dar mai târziu în viață vei plăti pentru această faptă deloc bună. Totodată, atitudinea ta conflictuală pe care o vei avea toată luna îți va aduce mai multe pagube materiale. Pe de altă parte, dorința ta de echilibru și armonie te va ajuta să rezolvi o problemă de sănătate. În ultima jumătate a lunii mai, spiritul tău plin de modestie îți va aduce realizări în cadrul activității tale profesionale de la locul tău de muncă. Din cauza atitudinii tale de izolare față de oameni, toată luna iunie nu vei avea deloc relații bune cu unii membri ai familiei, în ciuda realizărilor frumoase pe care le-ai avut în cadrul casei. Chiar și așa, rapiditatea cu care te vei adapta în fața unor situații neașteptate îți va aduce la mijlocul lunii iunie un frumos succes într-un anumit domeniu. Pe toată durata lunii iulie, puternicul tău simț al corectitudinii te va ajuta să recuperezi o datorie mai veche sau o despăgubire sau poți înregistra un profit după pronunțarea unei hotărâri judecătorești. Interacțiunea pozitivă cu cei din jurul tău îți va facilita pe parcursul lunii august plecarea într-o deplasare turistică sau participarea ta la o mare petrecere, evenimente la care te vei distra și simți foarte bine. Atitudinea ta autoritară și corectă va declanșa în prima jumătate a lunii septembrie conjuncturi pozitive în diverse sectoare de viață, consecințe datorate karmei tale pozitive sau faptelor tale bune din viețile anterioare. Totuși, în aceeași perioadă, din cauza unei stări de rătăcire mentală care te va cuprinde, cei din jurul tău se vor depărta de tine, mai ales când vei avea nevoie de ajutor. În schimb, în a doua parte a lunii, datorită modului corect în care înțelegi realitățile vieții, vei avea o armonioasă relație de cuplu. Tot în a doua jumătate a lunii septembrie, atitudinea conflictuală pe care o vei avea aproape cu toată lumea îți va aduce mai multe probleme în planul comunicării sau în cel al deplasărilor scurte. Începând din 10 octombrie, din cauza lipsei tale de răbdare și înțelegere față de cei din jur, nu vei putea să te distrezi în nicio împrejurare. În același timp, toată luna, tendința ta spre impulsivitate sau chiar agresivitate îl vor face pe partenerul tău să se depărteze de tine. Totodată, tendința ta de a-i desconsidera pe cei din jurul tău îți va aduce toată luna octombrie numai pierderi financiare. Pornirea ta de a-i desconsidera pe cei din jurul tău îți va aduce în prima jumătate a lunii noiembrie mai multe pierderi materiale, deoarece, datorită acestei atitudini negative, bani sau bunuri provenind de la alte persoane nu vor mai ajunge la tine. Dincolo de asta, toată luna te vei bucura de respect și ajutor de la aproape toată lumea, datorită personalității tale plăcute.
Totodată vei mai avea de luat multe decizii importante în cursul lunii noiembrie, iar dacă o vei face în mod rapid și hotărât, fără să te gândești deloc la tine, vei declanșa conjuncturi favorabile în alte domenii datorate karmei tale pozitive, adică vei beneficia de consecințe ale faptelor tale bune din viețile anterioare. La începutul lunii decembrie, în primele 20 de zile, vei primi o penalizare din partea destinului și te vei confrunta cu o problemă de sănătate. Asta dacă vei fi neînțelegător cu cei din jurul tău, dar situația se va putea soluționa rapid în ultima parte a lunii. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Trecutul a fost scris, dar viitorul ne-a fost lăsat să-l scriem.